Dacă cineva vrea să intre în industria de gelato și vrea să deschidă o gelaterie, bineînțeles, pe lângă planul de business pe care trebuie să-l aibă, foarte important este să își aleagă spațiul și să-și adapteze zona de producție și de vânzare la spațiul respectiv, pentru că e cel mai important. În funcție de spațiu, îți alegi cu ce echipamente vei intra în el. Apoi, următorul pas este să te decizi dacă vrea să servești dintr-un poțetii, cum este acesta, vitrină cu capace clasice, sau dintr-o vitrină la vedere clasică cu vaschete deschise. Iarăși, în funcție de alegerea vitrinei, se alege produsul, pentru că într-o vitrină unde servești la spatulă, ai nevoie de un produs, într-o vitrină unde servești la scoop, ai nevoie de alt tip de produs, cu altă elasticitate. În afara echipamentelor de servire, vei avea nevoie de zona de producție, care este mult mai complexă. Zona de producție care trebuie să dețină, bineînțeles, un batch freezer, mașina de înghețată, un abatitor, congelatoare de depozitare, frigidere, congelator de materii prime, mixere și echipamente clasice de producție.